seara! Vă spunem un bun venit la o nouă ediție din cadrul emisiunii noastre. Vă mulțumim pentru entuziasmul cu care ne urmăriți și în această seară vom depăna firul unei povestiri pentru copii. Haideți să vedem despre ce este vorba. Încă o tură cu Sania. Ninge, ninge! Au început să strige copiii când au văzut ce frumos ningea afară, Vreau să ningă toată noaptea ca să putem merge mâine la săniuș. a spus Daniel. De îndată ce s-au ivit zorii zilei de sâmbătă, Daniel a și țâșnit din pat. Curios, s-a dus la fereastră ca să vadă cât de mult ninsese. Ura, ce zăpadă multă! Putem să ne dăm cu Sania. Ce bine că e sâmbătă și nu trebuie să mergem la școală. Sper că tata o să înțeleagă și nu mă va pune la treabă. În câteva minute a și fost îmbrăcat și s-a repezit în bucătărie unde mama pregătea ceva de mâncare pentru micul dejun. Pot să merg să mă dau cu Sania? A întrebat nerăbdător. Abia aștepta să iasă afară. Păi ce să zic, dacă tata te lasă, poți să te dai câteva ture cu Sania, după ce ți-ai terminat treaba, a promis mama, zâmbindu-i. Cu o viteză de nedescris, Daniel a terminat repede ce avea de făcut. Și tata l-a lăsat să se dea cu Sania, până ce mama pregătea micul dejun. Avea timp pentru mai mult de o tură. Daniel s-a dus repede în hambar. Acolo era întuneric și abia putea să vadă cam pe unde era Sania. Iată, era chiar acolo, în colț. A tras-o afară și s-a îndreptat înspre dărdelușul din spatele casei. Ajuns sus, Daniel a împins Sania înainte, s-a dat câțiva pași înapoi și a prins viteză. A sărit pe Sanie din fugă. Ce repede a alunecat Sania la vale! Sania a trecut peste câmp și s-a oprit exact în gardul de sârmă. Gâfâind, a luat-o iarăși în sus pe dărdeluș. Chiar dacă era greu la deal, nu îi păsa. Se gândea ce teribil era să coboare cu Sania în viteză. Ajuns sus, Daniel a dirijat Sania pe pârtia care s-a format când s-a dat prima dată. De data asta, Sania s-a dus la vale și mai repede. În viteza coborâșului, parcă îi se tăiase și respirația. Tare ar fi vrut să se dea cu Sania toată ziua, dar nu avea curajul nici măcar să-i amintească despre asta tatălui. Tata ar crede că e leneș și preferă să se joace în loc să-l ajute la treabă. Știa că tata avea mare nevoie de ajutorul său, el fiind singurul băiat din familie, destul de mare ca să ajute la lucrurile gospodăriei. Întotdeauna i-a plăcut să dea de mâncare la animale și să-l ajute pe tata. Dar astăzi era așa de bine cu Sania și ar fi dorit să se dea toată ziua pe dărdeluș. După vreo 3 ture, pe când urca dărdelușul din nou pentru a 4-a tură, l-a auzit pe tata chemându-l la micul dejun. Daniel știa prea bine că era de datoria sa să lase Sania și să se ducă la masă. Chiar îi se făcuse grozav de foame. Uitându-se după tata, a văzut că acesta a intrat în hambar. Cred că mai pot să mă dau o tură până se întoarce tata în casă. Și a zis, simțindu-se puțin vinovat că nu asculta. Tata mai are de spălat bidoanele pentru lapte și nu-și va da seama că nu am venit imediat acasă. Dacă mă grăbesc, într-o clipită am ajuns jos. Zis și făcut. S-a urcat pe Sanie și s-a năpustit în jos pe dărdeluș. Ce grozav era acum! Pârtia era deja bine netezită și aluneca de minune. Ce viteză avea! Și nici nu s-a mai putut opri la capătul câmpului. Dar iată, gardul de sârmă. Daniel a încercat să se oprească. Era prea târziu. Sania nu-l mai asculta. Nu i-a rămas decât să închidă ochii și să se dea în gard. După izbitură, s-a lăsat o liniște perfectă, iar băiatul a rămas imobilizat. Apoi a simțit o durere puternică în cap. Au, ce tare îl durea! A încercat să se ridice și, când s-a întors,
a văzut pete mici de sânge pe zăpadă. Fața era plină de sânge cald care picura încet pe zăpada albă. Așa s-a făcut că tata tocmai s-a uitat pe fereastra hambarului când Daniel se pregătea să coboare derdelușul cu Sania. S-a uitat la el, dezamăgit, că avea un fiu atât de neascultător. Dar, deodată, și-a dat seama ce urma să se întâmple. Daniel cobora cu o viteză mult prea mare ca să mai poată opri la gard. S-a ridicat în picioare și a luat-o la fugă înspre locul unde se izbise Daniel de gard. Curând a fost lângă el. Daniel plângea încet și se ținea cu mâinile de cap. Tata a luat repede un pumn de zăpadă și l-a pus pe capul fiului său ca să-i ușureze durerea. Apoi a luat Sania, care alunecase și mai departe, și l-a așezat pe Daniel pe ea. Drumul până în casă i s-a părut lui Daniel tare greu, deși tata făcea totul ca să nu-l scuture. O, tată, de ce n-am ascultat de tine și de ce a trebuit să mă mai dau o tură? A început să se vaite Daniel. Mă doare sufletul când te văd așa. Dar să știi că în viață uneori învățăm să fim ascultători pe propria noastră piele. Și nu de puține ori, lecția e dureroasă. Avem obligația să fim ascultători în orice situație, chiar dacă uneori credem că nu are rost. Și atunci când nu înțelegem de ce ni se cere să fim ascultători, nu trebuie să facem altceva decât să ascultăm, pur și simplu, și vom simți o mare bucurie în suflet. Cred că acum ți-ai învățat lecția și vei asculta de mama și tata întotdeauna. O să încerc să fac așa. A promis Daniel. Mă tem că va trebui să mergem la doctor, să-ți coase rana de pe față. Dar sunt convins că doctorul va avea grijă ca rana ta să se vindece cât de repede posibil. Ce? La doctor? Să mă coase? A început să se vaite Daniel. Nu-i venea să creadă ce auzea și toate astea pentru că nu a ascultat. Parcă pedeapsa lui era prea mare. I-au spus și mamei și au plecat la oraș, la doctor. Daniel era înghețat de frică, numai când auzea de doctor. Și acum să-l coase, era groaznic. A înghițit în sec. Când au ajuns la doctor, au fost invitați să aștepte puțin. Când a apărut doctorul, Daniel l-a văzut luând o tăviță care avea pe ea tot felul de obiecte de forme ciudate. Unele aveau tăiși și erau ascuțite. Daniel tremura de frică. Acum respira adânc și gândește-te că peste câteva minute te-am cusut ca nou. I-a spus doctorul. Când doctorul a înțepat prima oară, Daniel a tresărit. Chiar dacă era groaznic de frică, a încercat să fie curajos. Peste câteva minute, doctorul și-a terminat treaba. 5 înțepături și gata, te-am cusut. A râs medicul în timp ce punea un pansament pe rană. Nici n-a fost chiar așa de groaznic cum mi-am imaginat. Și-a spus Daniel în sine. Ce să fac? A trebuit să suport consecințele. Bine că s-a terminat. Dacă credea că a scăpat așa de ușor, s-a înșelat. Necazurile lui Daniel nu s-au terminat. O durere de cap, care l-a ținut câteva zile, i-a amintit mereu de neascultarea sa. Apoi, mai încolo, când se întâlnea cu câte cineva, trebuia să dea explicații. Ce s-a întâmplat cu fața ta? Întrebau toți care îl vedeau. Ori de câte ori era nevoit să povestească ce făcuse, își lăsa capul în jos, rușinat. Pățania aceasta i-a rămas în minte pentru multă vreme și ori de câte ori era tentat să nu asculte, fiindcă nimeni nu-l putea vedea, își amintea cum s-a dat el cu Sania încă o tură, fără ca tata să știe și ce preț a plătit. Dar și-a meritat lecția. De acum s-a învățat să asculte cu adevărat.
copii, povestea lui Daniel ne arată cât de important este să ascultăm de părinții noștri. Daniel a ales să se mai dea încă o dată cu Sania, fără să-i spună tatălui său, și a ajuns să fie rănit. Dacă ar fi ascultat de părinții lui, ar fi evitat durerea și neplăcerile prin care a trecut. În Coloseni, capitolul 3, versetul 20, Biblia ne spune: Copii, ascultați de părinții voștri în toate lucrurile, căci lucrul acesta place Domnului. Acest îndemn este mai mult decât o regulă. Este modul prin care Dumnezeu ne protejează și ne arată dragostea sa. Ascultarea de părinți nu este doar o datorie, ci și o modalitate prin care îl cinstim pe Dumnezeu și uneori ne putem feri de necazuri. Să ne amintim din această povestioară că ascultarea aduce binecuvântare, iar neascultarea poate aduce durere. Dumnezeu vrea să fim protejați, iar părinții noștri sunt acolo să ne ajute și să ne ghideze cu dragoste. Haideți să mai spunem încă o dată versetul. Copii, ascultați de părinții voștri în toate lucrurile, căci lucrul acesta place Domnului. Coloseni, capitolul 3, versetul 20. Este atât de minunat să putem învăța din întâmplările altora pentru a avea un trai liniștit și frumos pentru viața noastră. Vă mulțumim pentru vizionare și vă așteptăm la următoarea ediție peste 2 săptămâni. O seară binecuvântată!